Bine ai venit la un alt episod din Tărâmuri Neexplicate. Eu sunt Emeric, iar astăzi vom explora un caz șocant, un mister care bântuie până în ziua de azi. O poveste despre o familie dispărută, despre un drum abandonat, camionete lăsate în urmă și o pădure care ascunde secrete. Secrete care ar putea schimba tot ceea ce știm despre această lume. Este povestea unei familii care a plecat în căutarea unui teren și nu s-a mai întors niciodată. Familia Jamison. Ce s-a întâmplat cu ei? Sunt victimele unei crime? Sau poate a fost ceva mult mai mare și mai înfricoșător în acea pădure? Rămâi alături de mine pentru a descoperi toate detaliile acestui mister. Un mister care nu a fost niciodată dezvăluit în totalitate. La prima vedere, familia Jamison arăta ca oricare altă familie americană. Bobby Jamison, un bărbat de 44 de ani, un om muncitor, dar cu un trecut marcat de un accident de mașină care i-a lăsat dureri cronice. Sherlyn, soția lui, o femeie de 40 de ani, visătoare și artistică, dar care avea și ea o luptă interioară cu depresia. Și, bineînțeles, Madison, fetița lor de 6 ani, care părea un copil normal, dar care avea o serie de comportamente neobișnuite. Totul părea normal, până când bizarul începea să apară. Sherlyn vorbea mereu despre entități malefice care o bântuiau în casă. Credea că în locuința lor trăiau spirite răuvoitoare. Lăsa Bibliile deschise în fiecare colț, crezând că aceasta va alunga orice prezență malefică. Plus, Madison, fetița lor, vorbea frecvent cu un băiat invizibil. Seara, Sherlyn o auzea șoptind lucruri pe care nu le înțelegea, dar Bobby nu părea deranjat de aceste lucruri. De fapt, el chiar le împărtășea fricile. Bobby era convins că familia sa era urmărită de forțe nevăzute și malefice. Credea că sunt sub protecția a două entități nevăzute care îi vegheau, dar care și îi avertizau de pericolele imense ce se apropiau. A devenit tot mai izolat, tot mai tăcut, vorbind tot mai mult despre lucruri care nu aveau sens. Pe 8 octombrie 2009, familia Jamison pleacă într-o călătorie spre munții Sunboy, în Oklahoma, pentru a inspecta un teren pe care Bobby intenționa să-l cumpere. Totul părea normal, dar încărcătura emoțională din jurul lor părea să fie cu totul altceva. Înregistrările surprind un comportament straniu. Bobby și Sherlyn se mișcă fără energie, fără nicio interacțiune reală. Se pare că își urmează un ritual, dar nu știm ce anume. Fără niciun cuvânt schimbat între ei, fără nicio intenție clară. Erau acele mișcări ale unei familii care știau că nu se mai întoarce acasă? De ce să plece dintr-un loc familiar într-o pădure îndepărtată fără nicio explicație? De ce să lase totul în urmă? Pe 16 octombrie 2009, camioneta familiei Jamison este găsită abandonată pe marginea unei păduri din Oklahoma. Nimeni nu era în jur, dar un vânător care trecea prin zonă a observat vehiculul. Ceea ce a descoperit i-a șocat pe toți. În camionetă se găseau banii, telefoanele, armele, toate neatinse. Totul era lăsat acolo fără nicio explicație și câinele lor, aproape mort de foame, rămăsese înăuntru. Ce s-a întâmplat cu familia Jamison? Timp de 4 ani, familia Jamison a dispărut fără urmă. Și apoi, în 2013, un vânător a făcut o descoperire îngrozitoare. 3 schelete descompuse complet, la doar câțiva kilometri distanță de locul în care fusese găsită camioneta. Rămășițele au fost identificate ca aparținând celor 3 membri ai familiei Jamison. Dar mai surprinzător decât atât, nu existau semne de violență. Nu erau răni, nu erau semne că ar fi fost victimele unei crime. Ce s-a întâmplat cu ei? Ce le-a cauzat moartea? A fost o crimă sau ceva mult mai înfricoșător?
Unii susțin că familia Jamison a fost victima unui ritual ocult. Alții cred că au fost uciși de o bandă de criminali, poate chiar oameni de încredere. Dar există și cei care afirmă că au fost victimele unei entități străine, ceva ce nu putem înțelege cu adevărat. Poate că niciodată nu vom ști adevărul, dar o întrebare rămâne. Ce fel de forță necunoscută poate să ia viața unei familii întregi, lăsând în urmă doar întrebări și un tăcut răspuns? Dacă ți-a plăcut această poveste, nu uita să dai un like și să te abonezi pentru mai multe povești din tărâmuri neexplicate. Părtășește-ți părerea în comentarii. Ce crezi că s-a întâmplat cu familia Jamison? Au fost victimele unei crime? Sau poate au întâlnit ceva mult mai sinistru? Ne vedem data viitoare cu o altă poveste care te va face să spui întrebări.